acolo unde vi se promit multe, să aduceți o poșetă mică. Dimineața este mai înțeleaptă decât seara. O faptă bună este cea mai bună formă de rugăciune. Se presupune că dacă există un zvon, trebuie să existe și ceva adevăr în spatele lui. Un ghimpe străpunge pielea tânără mai repede decât cea bătrână. Fii umil fiindcă ești făcut din pământ, fii nobil fiindcă ești făcut din stele. Un tată lacom are copii hoți. Construiește hambarul înainte să cumperi vaca. Pentru a cunoaște calea dinainte, întrebați-i pe cei care se întorc. Rana se vindecă, dar cicatricea rămâne. Prima căsătorie este o farfurie cu miere, a doua un pahar de vin, iar a treia este o ceașcă cu o travă. Un om fără dușmani nu are valoare. O reputație bună este mai bună decât hainele de aur. Fiecare valorează mai mult decât aproapele său și mai puțin decât fiul său. Un rucsac gol este mai greu de purtat decât unul plin. Pentru femei, bărbații înalți au cea mai mare șansă să le fure inima. Dacă te plângi prea mult, vei fi călcat în picioare. A crede este mai ușor decât a investiga. Cel care bea pe datorie se îmbată de două ori. Mai bine să te retragi în onoare decât să avansezi în rușine. Uneori prinzi ursul, iar alte ori te prinde el pe tine. Nu asculta pe cine a trăit mult, ci pe cine a umblat mult. Un țigan fără cal nu e un țigan adevărat. Cel care îți dă de bună voie un deget, îți va da toată mâna. Oamenii răi nu cântă. Când ți se dă, mănâncă. Când ești bătut, fugi. Este mai bine să fii capul unui șoarece decât coada unui leu. Lumea este o scară în care unii urcă, iar alții coboară. Copiii vă vor spune ce fac, bărbații ce gândesc, iar bătrânii ce au văzut și ce au auzit. O lacrimă în ochi este o rană în inimă. În ceasul celui mai mare succes al tău sunt semănate semințele propriei tale distrugeri. Cel care are un cal alb și o soție corectă nu are nevoie niciodată de probleme. Un om trebuie să pună grâne în pământ înainte de a putea recolta. Câinele care sapă cel mai adânc găsește oasele. Inimile noastre sunt pline de mirare, iar sufletele pline de visuri. Nici banii, nici diavolul nu pot rămâne în pace. Fără lemne, focul ar muri. Când o femeie vorbește puțin, dar repede, aceasta are secrete.
un nebun face mai mulți nebuni și mai mulți nebuni fac nebunie. Fericirea pentru care plătești o găsești peste tot. Fie ca hainele să se rupă și să se învechească, dar să trăiești cu sănătate și împlinire. Cine bea până la fund, trăiește fără minte. Când locuiești lângă cimitir, nu poți plânge pe toată lumea. Teme-te de lege, nu de judecător. Dacă ești o oaie, te vor găsi lupii. Cel care nu caută prieteni este propriul său dușman. Ceea ce inima nu vede, nici ochiul nu va observa. Nu ne pasă de ceea ce avem, dar plângem când se pierde. Nu toți cei care fac dragoste se căsătoresc. Capul prost nu dă odihnă picioarelor. Pregătește-ți sanie vara și căruță iarna. Un urs care dansează în casa vecinului tău ar putea dansa în curând și în a ta. Soarele se uită prin fereastra fiecăruia. Faptele bune încununează imaginea omului, în timp ce faptele rele o trimit în disgrație. Lupul își poate pierde dinții, dar niciodată caracterul. Când femeia e prea strântă, înseamnă că începutul a fost brusc sau interesul nici nu a apărut. Dacă aș ști unde vei cădea, aș împrăștia paie. Ceea ce te face fericit, te face mai bogat. Fiecare glumă are puțin adevăr. Cine vorbește puțin, aude mai bine. Râsul este jumătate din sănătate. Cine vorbește mult, știe multe sau minte mult. Foamea este cel mai bun condiment. Nu-i cere orbului calea, nici prostului sfaturi. Viața omului este ca un strop de rouă pe o frunză. Compania proastă duce adesea la consecințe neplăcute. Mai multe capete la un loc știu mai multe lucruri. Niciun cântec nu este atât de lung încât să nu fie cântat. Solul propriei țări este mai bun decât minereul de aur din pământ străin. Trezește-te de vreme, începe să lucrezi și vei realiza multe. Nu ar trebui să înrăutățim o situație proastă printr-o remarcă nepotrivită. Este mai bine să cumpărați lemne de foc când cireșele sunt coapte. Dacă promiți ceva, este o datorie pe care trebuie să o plătești. Cine este forțat să meargă la biserică, acela nu se va ruga. Noaptea este pentru gândire și ziua pentru actorie. Nu poți continua cu aceeași poveste sau să faci lucrurile în același mod, deoarece nimic nu durează pentru totdeauna. Rugați-vă lui Dumnezeu pentru o recoltă bună, dar continuați să prășiți.
Sexul cu o femeie în vârstă îi dă bărbatului plăcere fără să alerge prea mult după ea. Niciodată să nu șoptești surzilor și să nu le faci cu ochiul orbilor. Bunul simț este mai valoros decât catifeaua. Nimic nu este niciodată atât de rău pe cât pare. Mai mult știi, mai mult respect primești. Cerul îi ajută pe cei care se ajută singuri. Dacă barba ar fi totul, și caprele ar putea să țină predici. Copiii, nerozii și bețivii spun adevărul. A doua îmbucătură nu este niciodată la fel de bună ca prima. Cunoașteți aurul în foc și omul în suferință. Ce strigi în pădure, aia îți răspunde ecoul. Mărul nu cade departe de pom. Cel care se înneacă se agață chiar și de un brici. Ghinionul vine pe cal și pleacă pe jos. De ce să o trăvești când poți ucide cu miere? Apa poate spăla multe lucruri, dar nu și o limbă rea. Dacă tristețea ar fi proastă, ea ar muri. Cel care a fost mușcat de un șarpe se teme și de șopârle. Ferește-te de cel pe care îl disprețuiești. Atunci când calul este însetat, el nu refuză apa tulbure. Adevărata gospodină este în același timp o sclavă și o doamnă. Cu o rândunică nu se face primăvară. Abstinența sexuală duce la îmbătrânirea timpurie a sufletului. Cel ce nu poate fi sfătuit, nu poate fi ajutat. Totul poate fi pătruns, mai puțin tăcerea unui om. Fă bine și ți se va face bine. O inimă care iubește este întotdeauna tânără. De dragostea celor răi și de ura celor buni să fugi. Un bărbat sărac care se însoară cu o femeie bogată își ia un stăpân, nu o soție. Două lucruri nu se pot ascunde, beția și dragostea. Să stai strâmb și să judeci drept. În tovărășia oamenilor înțelepți, vei ajunge și tu înțelept. Vinul și copiii grăiesc adevărul. Mulți sunt iubitori de chef, dar puțini sunt iubitorii adevărului. Dintr-un spin se naște un trandafir. Dintr-un trandafir, un spin se naște. Munca nu știe ce-i rușinea. Ceea ce este în inima celui treaz este pe limba celui beat. O femeie preferă un bărbat fără bani decât bani fără un bărbat. Omul fără carte este ca și lemnul necioplit. Un cer senin nu se teme de fulgere.
A tăinui adevărul înseamnă a îngropa aurul. Îndrăzneala prea mare te face să comiți multe greșeli. Evită sexul la bătrânețe, pentru că la bătrânețe e mai sigur să folosești alte surse de plăcere. Alături de șchiopi, te înveți și tu să șchiopătezi. Omul nepedepsit nu se educă. Vârsta înaintată a unui vultur este mai bună decât tinerețea unei vrăbii. Cel care nu râde dimineața, nu râde nici după amiaza. Avarul nu stăpânește aurul, ci aurul îl stăpânește pe el. Femeile preferă să se culce cu bărbații care se culcă și cu alte femei. Tot ce e bun de știut e greu de învățat. Nu frumusețea femeii, ci virtuțile leagă inimile într-o căsătorie. Excesul unei virtuți este viciu. Fie pomana cât de mică, bucuria e mare. Fiecare broască trebuie să își cunoască lacul. Nu coborâ în fântână pe frânghia altuia. Cine caută femeie fără cusuri, rămâne fără femeie. Nici Dumnezeu nu-i fără de păcat, de vreme ce a creat lumea. Dacă te căsătorești pentru bani, te-ai vândut pe datorie. Cele mai frumoase mere sunt întotdeauna mâncate de cei mai răi porci. Unde e iarba mare, acolo sunt și șerpi bătrâni. Chiar dacă se face călugăriță, să nu lași vulpea printre găini. Cine privește spre cer, cade în fântână. Mai întâi uită-te la copac și apoi stai sub el. Căsătoria fără dragoste e ca vânătoarea fără pușcă. Ajută-te pe tine însuți pentru a-L ajuta pe Dumnezeu să te ajute. Cămin fără femeie, fântână fără căldare. Cine are parte de un mic succes, se laudă singur. Când greșește, alții sunt vinovați. Cel care scoate primul cuțitul, de cuțit va muri. Vrăbiile se ceartă pe meiul străinului. Când bărbatul adoarme după sex, înseamnă că pofta i-a fost potolită. Poți conduce calul la apă, dar nu-l poți obliga să bea. Săracul n-are pantaloni, dar cere fluier. Omul își propune, Dumnezeu dispune. Așa cum plantezi, așa vei culege. Focul, apa și guvernele nu cunosc mila. Cine-i timid, moare de foame. Bărbatul și femeia, unghie și carne. Dacă n-ai nimic de făcut, găsește-ți ceva de lucru. Nu lăsa munca zilei de astăzi pe mâine. Cine bea pe datorie, se îmbată de două ori. Mănâncă ce vrei, dar îmbracă-te cum se cade. Să te ferească Dumnezeu de locul unde vorbești și nimeni nu te ascultă.
fiecare dintre aceste proverbe zicători patria, și cugetări așa cum vânturul își au impresionat. Puipul. Spuneți părerea printr-un comentariu. Pe viteaz o moară, dar nu-l certa. Dacă 100 de oameni îl numesc pe un înțelept nebun, el rămâne tot înțelept. Lenea este mama obiceiurilor proaste. Este mult mai ușor să-i dezvolți unui om calitățile decât să-i înlături defectele. Un început bun reprezintă jumătate din muncă. Lupul mai adoarme, dar dușmanul nu. Soarele strălucește chiar și atunci când este înnorat. Sărac este acela care nu se gândește la bătrânețe. Vulturul zboară pe cer, dar își face cuibul pe pământ. Mai bine fără prieteni decât cu prieteni răi. Secretul sexului după 45 de ani este ca pofta, vine mâncând. Unde sunt albine, este și miere. Lemnul se usucă, piatra crapă, însă omul raptă. Lenea ruginește mintea. Nu te prinde de ramuri, ci de trunchi. Cine cunoaște, știe să prețuiască. Care dintre aceste proverbe și cugetări te-au impresionat? Spuneți părerea printr-un comentariu. Iar pentru mai multă cunoaștere, abonează-te și nu uita de clopoțel pentru a fi notificat de fiecare dată când postăm. Mulțumim pentru vizionare!